Salutare, prieteni dragi! Bine vă regăsesc pe canalul meu. Astăzi lucrăm mici floricele vesele și multicolore. Se fac foarte ușor și din ele puteți face diverse proiecte. Nu duceți lipsă de idei, sunt sigură de asta. Așa că, după ce alegeți ce veți face cu ele, îmi veți împărtăși lucrările voastre cu siguranță ca de obicei. Așa că, trecem la treabă și vom vedea de ce materiale avem nevoie. Lucrez cu firul Alize Cotton Gold. Îmi place foarte mult cum se pretează la aceste floricele. Are 100 de grame, 330 de metri lungime. Asta în cazul în care doriți să știți. Și este amestec de bumbac cu acril. 55% bumbac, 45% acril. Nu prea se scămoșează și de asta îmi place foarte mult cum se utilizează în timpul lucrului. Mai avem nevoie de umplutură. Bineînțeles că puteți umple interiorul florii cu, de ce nu, cu firele rămase de la lucrările voastre sau vată. Pur și simplu puteți introduce în ele vată. Forfecuța pentru tăiat fir, o pensetă pentru a introduce umplutura cu ușurință în floare și azi utilizez o croșetă cu numărul 1,50 mm. Așa că să trecem la treabă. Mijlocul îl fac cu galben. Petalele vor fi roșii. Sper să se vadă bine în timpul lucrului, de asta am și ales un roșu intens. Și începem cu galben, să facem mijlocul florii. Începem cu cerc magic și vom lucra tip spirală. Nu vom închide rândurile decât la finalul cercului. Să măresc imaginea puțin. Facem cercul magic. Ne ridicăm cu un ochi de lanț. Și în interiorul cercului vom face 6 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Închidem bine cercul magic. De asemenea, ne trebuie și un marcator, nu vi l-am arătat la început. Un marcator. Îl introducem în ultimul picioruș scurt, lucrat, pentru a nu pierde rândurile. Așa. Și acum vom continua în spirală. Nu voi închide ca de obicei cu ochi alunecat, ci voi lucra în continuare. Trec la rândul 2. 2 piciorușe scurte vom face în acest ochi. Trecem în următorul ochi și facem 2 piciorușe scurte. În următorul ochi
2 piciorușe scurte, două piciorușe scurte în următorul, 2 piciorușe în următorul, 2 piciorușe scurte, pardon. Scoatem marcatorul și facem 2 piciorușe scurte în acest ochi. Aici terminăm rândul 2. Introducem marcatorul în ultimul picioruș scurt lucrat. Și începem rândul 3. Trecem direct în acest ochi și facem un picioruș scurt, 2 piciorușe scurte în următorul ochi. 1, 2. Un picioruș scurt în următorul ochi, 2 piciorușe scurte în următorul. Și repetăm așa până la finalul rândului. Un picioruș scurt în următorul ochi, 2 piciorușe scurte în următorul, un picioruș scurt în următorul ochi, 2 piciorușe scurte în următorul, scoatem marcatorul și terminăm prin a face 2 piciorușe scurte în ultimul ochi. Și ne oprim aici. Introducem marcatorul în ultimul picioruș scurt și continuăm cu ultimul rând. Începem direct în acest ochi. Un picioruș scurt, în următorul un picioruș scurt. În acest ochi vom face 2 piciorușe scurte. Și repetăm secvența anterioară. Un picioruș scurt, un picioruș scurt în următorul, 2 piciorușe scurte în următorul. Deci vom face câte 2 piciorușe scurte urmate de o creștere de piciorușe scurte. Un picioruș scurt, 2 și în acesta creșterea de piciorușe scurte. Un picioruș scurt, 2 și aici facem creșterea. 2 piciorușe scurte în următoarele 2 ochiuri, 1, 2 și creștem 1, 2, 2 piciorușe scurte și creștem 1 și 2. Eu îmi scot deja marcatorul pentru că mai am o singură secvență de repetat. 1, 2 și înmulțire. 1 și 2. Și aici închei cu primul disc al florii. Floarea este făcută din 2 discuri. Am uitat să menționez la început, dar cred că v-ați dat seama, având în vedere că v-am spus să utilizați umplutură. Acum, trebuie să închidem acest cerc, acest disc, însă eu nu-l voi închide cu ochii alunecat în următorul ochi și vreau să vă arăt și diferența. Dacă îl închid cu ochii alunecat, așa, arată destul de ciudat. Rămâne așa un bombeu. Nu-mi place. Așa că îl desfac
și vă arăt imediat cum fac. Voi sări peste acest ochi în care se închide de obicei rândul cu un picioruș alunecat și voi face picioruș alunecat în următorul ochi. Deci nu fac în primul ochi, fac în al doilea. Nu în primul, în al doilea. Și iată că închiderea s-a făcut frumos. Nu vă faceți griji de lipsa ochiului peste care ați sărit, pentru că vom lucra în acest ochi format de aici și cel anterior. Anterior, cu ajutorul buclei, s-a format un alt ochi. Nu știu dacă v-am explicat corect. Deci vom avea un ochi aici și următorul aici. Este puțin mai mic și mai strâns. Mai desfac o dată și mai o repet. Uitați că am desfăcut și ultimul picioruș scurt. Așa. Deci sar peste acest ochi și fac în al doilea ochi alunecat. Și mă voi folosi de acest ochi format și cel de aici, unde am făcut ochiul alunecat. Mai fac un ochi de lanț pentru a-mi securiza firul. L-am tăiat. Și trebuie să mai faceți încă un cerc. Eu deja am mai multe făcute. Mai faceți voi unul și apoi trebuie să vă apucați de petale în felul următor. Îmi schimb culoarea cu roșu. Așa. Deci nu uitați unde introducem croșeta, în această buclă și în mica buclă formată aici. Întorc acest disc, va veni pe spate, deci bucla mea va fi aici, aici și aici. Întorc și acest disc. Introduc croșeta prin primul cerc. Și prin al doilea. Îmi aduc ața roșie, o trag prin ambele cercuri și aduceți capătul firului din spate, îl aduceți în față, peste firul cu care vom lucra și îl pitim între discuri cu celelalte două fire galbene. Ținem bine de fir și începem să lucrăm. Două ochiuri de lanț în același loc de unde am făcut aceste două ochiuri de lanț, facem un picioruș dublu, introducem prin ambele cercuri facem tot în același loc de unde am făcut piciorușul dublu, un picioruș triplu. Introducem în același loc. Facem două ochiuri de lanț. Și acum trecem la următorul ochi din bază. Facem un picioruș triplu.
Trecem prin ambele cercuri. Un picioruș dublu în același loc. Facem două ochiuri de lanț și terminăm cu ochi alunecat unde am făcut ultimul picioruș dublu. Trecem prin ambele cercuri. Și aceasta este prima petală. Fiecare petală este formată pe câte două ochiuri, prin câte două ochiuri, pardon. Vom avea un total de 12 petale. Continuăm cu petala a doua. Trecem în următorul ochi de pe cerc și facem ochi alunecat, dar tragem firul prin ambele cercuri. Întotdeauna le vom lucra pe ambele împreună. Ne ridicăm cu două ochiuri de lanț, facem picioruș dublu în același spațiu. Acum picioruș triplu. Două piciorușe, două ochiuri de lanț. Un picioruș triplu în următorul ochi din cerc. Un picioruș dublu în același spațiu. Două ochiuri de lanț și ochi alunecat unde am făcut ultimul picioruș dublu. Și petala 2 este gata. Mai facem una împreună. Facem ochi alunecat în următorul ochi din cerc. Două ochiuri de lanț. Un picioruș dublu în același loc cu ochiurile de lanț. Un picioruș triplu în același loc unde am făcut piciorușul dublu. Facem două ochiuri de lanț. Trecem în următorul ochi de pe cerc. Picioruș triplu. Picioruș dublu în același loc. Două ochiuri de lanț. Ochi alunecat unde am făcut piciorușul dublu. Continuați să faceți petale până ajungeți undeva aproape de final, unde lăsați spațiu pentru umplutură. Am făcut și penultima petală și acum voi introduce umplutura. Umpleți ușor și uniformizați cu ajutorul pensetei. Este de ajuns. Și acum închei și eu cu ultima petală.
Am terminat floricica, am făcut ochiul alunecat, încerc să-l trag pe spate, unde voi face un ochi de lanț pentru a-mi asigura firul. Trag bine să se înnoade și apoi vreau să scot acest rest prin centru, introducând croșeta pe aici, ies cu ea unde am nodul, prind bucla și o trag ușor prin interiorul florii. Trag bine de fir. Am tăiat și am terminat și proiectul de astăzi. Sper că v-a plăcut, să lucrăm împreună. Îmi doresc să faceți multe floricele de acest fel. Știu cu siguranță că veți avea proiecte frumoase în lucru, pe care le veți împărtăși cu mine. Și nu uitați, dacă aveți întrebări, știți foarte bine unde mă găsiți, și pe pagina de Facebook, pe Instagram, mai nou pe TikTok. Dați doar o căutare, Iris Crochet, și nu ezitați să-mi lăsați comentarii, mesaje, cuvintele voastre de obicei îmi plac foarte mult, de obicei îmi dați și idei, sunteți sursă de inspirație, de bucurie, pentru că îmi sunteți alături întotdeauna și așa pot continua să fac tutoriale pentru voi. Mulțumesc că m-ați urmărit și până data viitoare să fim cu toții bine. Pa, pa!